Semifinala pentru București a concursului Miss România The Crown, un concept nou în ceea ce privește ideea de eleganță și frumusețe pentru tinerele care doresc să se afirme în lumea modelingului, și-a desemnat câștigătoarele. Dintre cele 15 participante au fost alese 3 pentru frumusețe și grație. Ele vor merge în marea finală a concursului, programată să se desfășoare în 13 decembrie la Timișoara. Pe lângă titlul de Miss România The Crown, fiecare dintre cele 3 câștigătoare ale podiumului la finală vor reprezenta România la concursuri internaționale, printre care și Miss Europa. Câștigătoarele, în primul rând, au fost alese, bineînțeles, după frumusețe. Fiind un concurs de model, trebuia să avem în vedere și acest aspect. De asemenea, cum s-au prezentat ele în fața noastră, cum au răspuns la întrebări, cunoștințele și foarte multe lucruri care au contat despre ele, cum sunt ca și persoane, ca și aparență. Ne-a interesat atât calitățile lor fizice, cât și calitățile intelectuale și de personalitate, pentru că eu cel puțin și sunt sigură că și colegele mele consideră că e foarte important pentru o femeie să fie frumoasă atât în exterior cât și în interior. Pentru mine, participarea la un concurs de Miss înseamnă dedicare, înseamnă muncă, înseamnă tot ceea ce transmit eu oamenilor care sunt în jurul meu și care mă privesc din public. Cele 7 orașe alese de organizatori pentru a participa la Miss România The Crown sunt Timișoara, Oradea, Cluj, Iași, București, Constanța și Craiova. Fiecare dintre cele 7 orașe alese va trimite câte 3 concurente în marea finală, care va avea loc la Timișoara.